Bună ziua! Astăzi este miercuri, 30 mai, iar eu sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței aici la UFX Markets. Wall Street și-a încheiat ziua de tranzacționare pozitiv, întrucât Nasdaq a crescut cu 0,7%, închizând la valoare de 2556 de dolari. Dow Jones și-a adăugat 1%, terminând ziua la valoare de 12.567, iar S&P a câștigat de asemenea 1%, închizând la 1331 de dolari. Dolarul american a câștigat în fața celor mai multe valute, întrucât îngrijorările privind abilitatea Spaniei de a recapitaliza băncile cu probleme au crescut, crescând de asemenea și pariurile privind înrăutățirea crizei europene. În același timp, statistica pe 10 ani a profiturilor a înregistrat recorduri privind minimele, deoarece riscurile din țările în criză din zona euro au crescut, mărind cererea pentru bunuri de valoare. Astăzi, indicele Pending Home Sales este așteptat la 0% față de 4,10% anterior. Pe bursa de mărfuri, aurul a pierdut 1,15%, închizând la valoare de 1554 de dolari per uncie, tendința păstrându-se bearish. Nivelul de suport la 1558 de dolari a fost străpuns. Ultima valoare 1550. Țițeiul a pierdut pentru a doua zi consecutiv 0,3%, închizând la 90,80 de dolari per baril. Ultima valoare 90,40. Pentru moneda europeană euro, tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2570 va menține tendința negativă, cursul putând să testeze din nou nivelul de suport strong la 1,24. Perechea euro-dolar se află în acest moment aproape de valoarea minimă a săptămânii de 1,24, iar dacă va trece sub acest nivel, este posibil să scadă spre cea mai mică valoare din mai 2010 și până în prezent, sub 1,23. Pe ansamblu, euro s-a tranzacționat cu un minim de 1,2460, un maxim de 1,2574. Indicele RSI se află la valoare de 35, lucru care confirmă tendința negativă. Astăzi, președintele Băncii Centrale Europene, Mario Draghi, este așteptat să ia cuvântul, iar în Italia se așteaptă licitația de obligațiuni de stat cu scadență la 10 ani. În ceea ce privește lira sterlină, dacă perechea își păstrează nivelul de rezistență la 1,5710, tendința va rămâne bearish și este posibil să-și testeze din nou nivelul de suport strong la 1,56. Dar dacă perechea trece sub acest nivel de suport, este posibil să ajungă la valoare de 1,5420. Indicele RSI se află în jurul valorii de 36, indicând în continuare un trend negativ. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5615. Dolarul australian își păstrează cursul bearish, cât timp nivelul de rezistență al perechii rămâne la 0,99. Trecerea de nivelul de suport strong la 0,9740 ar putea însemna testarea nivelului de suport strong următor la 0,9660. Însă dacă perechea nu reușește să treacă de acest nivel de suport, vom asista cel mai probabil din nou la o urcare spre valoarea de 0,99. Conform graficelor, tendința rămâne bearish. Dolarul australian, ultima valoare, 0,9790. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.